Yannis Varoufakis. Schönen guten Tag. Yannis Varoufakis este un economist și un politic grec. Din 2018 este secretar general al Mișcării Democrației în Europa. 2025, un partid politic pan-european de stânga pe care l-a cofondat în 2016. Anterior a fost membru al Syriza și a fost ministru de finanțe al Greciei între ianuarie 2015 și iulie 2015, negociind în numele guvernului elen în timpul 2009-2018 criza datoriilor publice din Grecia. Varoufakis s-a născut în Palaiul Falibru, Atena, la 24 martie 1961. Tatălui Varoufakis, Georgios Varoufakis, era un grec egiptean care a emigrat din Cairo în Grecia în 1946. Mama lui Varoufakis, Eleni, studia chimia la Universitatea din Atena la sfârșitul anilor 1940, când l-a întâlnit pe Georgios Varoufakis. Între 1982 și 1988, Varoufakis a predat economie și econometrie la Universitatea din Essex și la Universitatea din East Anglia și de asemenea a predat la Universitatea din Cambridge. Nu a dorit să se întoarcă în Grecia de teamă de recrutare, așa că a acceptat o ofertă de a preda la Universitatea din Sydney, unde a rămas până în anii 2000. Din 1989 până în anul 2000 a predat ca lector superior în economie la Departamentul de Economie din Universitatea din Sydney. Cariera universitară. În anul 2000 se întoarce în Grecia, unde a fost numit profesor asociat de teorie economică la Universitatea din Atena. În 2002, Varoufakis a înființat programul de doctorat în economie a Universității din Atena, pe care l-a condus până în 2008. În 2005 a fost promovat profesor titular de teorie economică. Varoufakis a fost ales în Parlamentul grec, prezentând Syriza, și a preluat mandatul în nou guvern al lui Alexis Tsipras, 2 zile mai târziu, la 27 ianuarie 2015. El a fost numit ministru de finanțe de către Tsipras la scurt timp după victoria electorală. Partidul a promis să renegocieze datoria Greciei și să reducă semnificativ măsurile de austeritate care au adus la cea mai lungă recesiune din istoria globală post-belică. Cariera politică. Dacă acordul de împrumut al UE ar fi expirat fără renumire, Banca Centrală Europeană și-ar fi retras provizioanele de lichiditate de la băncile comerciale ale Greciei, asigurându-se că acestea își închid porțile publice. Varoufakis a condus această negociere la Eurogrup și cu Fondul Monetar Internațional. La 20 februarie la Eurogrup a fost încheiat un acord de prelungire a facilității de împrumut pentru Grecia cu 4 luni până la 30 iunie 2015, iar Varoufakis l-a salutat ca fiind crucial pentru că a reprezentat un nou început prin precizarea că termenii împrumutului ar fi renegociați și condițiile sale ar fi redesenate pe baza unei noi liste de reforme, care va fi furnizată de guvernul elen. Varoufakis a semnat documentul oficial prin care data de expirarea contractului de împrumut urma să fie prelungită de la 28 februarie până la 30 iunie 2015, o perioadă de 4 luni în care urma să fie negociat din nou acordul. Într-o discuție cu laureatul Nobel, Joseph Stiglitz, la invitația Institutului American de Gândire Economică, Institute for New Economic Thinking, Varoufakis a declarat la 9 aprilie 2015 că statul grec nu are capacitatea de a dezvolta active publice. Prin urmare, el a anunțat că guvernul său reîncepe procesul de privatizare. Institutul Adam Smith, un centru de gândire lider pe piața liberă din Regatul Unit, a susținut entuziastul planul de schimb al datoriilor lui Varoufakis și a cerut cancelarului britanic al Ministerului de Finanțe, George Osborne, să susțină. Varoufakis a propus măsuri de schimb de datorii
inclusiv obligațiuni legate de creșterea economică, care ar înlocui obligațiunile existente din Programul European de Salvare. În martie 2018, Varoufakis a anunțat lansarea propriului său partid politic, Mera25, cu scopul declarat de a elibera Grecia de robia datoriei. El a declarat că speră ca partidul să se bazeze pe o alianță de oameni de stânga și liberalism, verzi și feministe. La 20 august 2018, într-un interviu pe scena Festivalului de Carte din Edinburgh, Varoufakis l-a presat pe Jeremy Corbyn, șeful Partidului Laborist Britanic, să fie puțin mai ambițios și să se implice în mișcarea progresistă internațională, spunând: "Avem nevoie de o internațională progresistă". La 25 noiembrie 2018, Varoufakis a fost selectat să conducă Lista Democrației în Europa, o inițiativă a lui Varoufakis, DM20, cu sprijinul mini-partidului german Democrație în Mișcare, pentru alegerile europene din 2019, dar nu a fost ales. Cărți scrise de Varoufakis. Aici am pus câteva titluri scrise de acest economist. Varoufakis este autorul mai multor cărți despre criza datoriilor europene și a dezechilibrului financiar în lume. Am pus 3 titluri: Yanis Varoufakis and the Weak Suffer What They Must, Talking to My Daughter About the Economy și Modern Political Economics. Final. Atât.